episod din Survival Games. Da, ce bine să pic să văd ceva aici. Ah, da, ok. E totul ok, totul perfect, măi. Totul nu jucăm pe MSG, deoarece sunt foarte mulți hackeri și jucăm pe play.minecraftromania.ro, dacă știți serverul. Și da. Ok. Plec acum de aici. Trebuie să fugim. Dacă mor, mă supăr. Dacă mor, sunt cel mai retardat, bă. Că am sabie și diamant. Sunt cel mai zeu și dacă aveam mâncare era bine. N-am niciun pic de mâncare. Și e foarte rău. Spec. Cel mai rău că n-am mâncare. Vreau chesturi și cu mâncare. Ne urcăm aici. Ok. Nici nu ce-am. Oh my god. Vine nimeni. Am mâncat totul. Dați-mi și uite eu acolo. Eu mereu nu sunt atent. Și mă duc iolo. Nu știu de ce, dar sunt așa eu. Ok. Ne mai plimbăm și noi pe aici, suntem 11 jucători. Okay. Vreau să plec. Acolo. Și nu pot. De ce? Ok. Ok, suntem destui de șmecheri. De marmură, dar nu eu pe... Nicim acolo. Ok. Și vreau să mă cac acolo, băiatul. Ok. Înseamnă că fac așa eu. What? Pe degeaba deci. Mai am un Ender Pearl. Stai. De ce mai am unul? What? O să ies unul. Hai să conducem. Ok. Și momentan eu o să fac videouri în fiecare zi. Bine, unii zic că fac în fiecare zi și nu fac, dar eu sigur o să fac în fiecare zi. Bine, în vreo zi poate o să am și eu un pic de treabă, dar restul o să fac în fiecare zi, în fiecare zi. Ok? Să mai urcăm că acolo pe chat scria. Nu este un crafting table. Ce? De ce? De ce nu este niciun... Mă, dar stai, poate se reumplă cuferele și poate o să găsim mâncare. Nu știu, pentru mine mâncarea e cea mai importantă în Minecraft. Nu știu de ce. Fără mâncare nu pot să faci nimic. Nimic. Mamă.
Știu că pot să-i dau 60 de secunde, ok. Ne mai plângem aici 15 secunde. E bine. Până la urmă e bine. Când ne ducem, deschidem ușa și și te rog să pot să pun tortul pe jos, că ultele alea cum se numeau. Pot? Oh my god, de ce n-am mâncare? Dumnezeu cu el. Dacă n-am ceva. Am uite că aici mai era un chest, uite. Și dacă aici mâncare sunt fericit. Ok. Dacă găsim apă, sărim. Până la urmă și am nevoie de un fucking table, fucking crafting table. Și nu știu unde o să-l găsesc acest fucking crafting table. Uite-l. Oh my god, eu o să mor, cred. Doar 2 inimi, ești nebun. Dacă dau green report ăsta, sigur mor, dar nu dau. Mă duc. Și s-a reumplat chesturile. Dacă vine cineva aici, e rău. Oh my god. Eu totul. Oh my god. Mănânc și eu în sfârșit. Ce bine. Și... luăm totul, să nu rămâi nimic. Flint. Nu puteam să-l punem degeaba în what. Și doar atât. What? Nici o sabie, nimic. Bine, doar de iron, dar nu avem voie. Nevoie un băț și și un diamond. Ok, avem mâncare bună. Așa. Și așa. Bine, așa degeaba facem mai bine așa. Arată mai șmecher. Aceeași armură până la urmă. Țes? Da. E bine. Oh my god. Cod. Uite asta. Chesturi. Eu vreau doar. Fac. De ce jocul se sfârșește în atâta timp? N-am bine. Și cum vreau să ajung? Uite așa. Cineva mai fost pe aici. Și de încă 6 player și se sfârșește jocul. O să mai facem un... O să mai facem o arenă din aia că... 6 jucători. Oh my god. Cine e acolo? Nu sunt aici. Jocul se sfârșește. Bă, frate. De ce se sfârșește jocul? Nu înțeleg nici eu. Bine că deathmatch-ul începe, dar degeaba, nu? Jocul se sfârșește amuș. Sunt pregătit pentru deathmatch. 10 secunde.
Vreau repede un chest. Nu. Nu. Oh my god, sunt mort. Pleacă-mă de aici, asta vrea timp. Vrei timp, nenorocitule? Vrei timp, nenorocitule? Nenorocitule. Mă, tu vrei timp, plecați-mă de aici. Plecați de aici și nu dați. Oh my god, sunt mort, sunt mort. Am murit, gata. Fuck you. De ce am murit? Bă, frate, nu. Trebuie chiar să fac timpul ăla. Dar sunt tâmpit. Și am murit ca dracu. Dracu. Și eu zic să mai mergem la o arenă. Așa zic eu. Ok, încă 8 jucători până începe. Bam, bam. What? Ce să-i? 11 minute am filmat. O să închei, dar trebuie să mă fac un de ăsta. Sau știi ce? Închei aici. Închei aici. Ok. Bun, cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să dați like, să vă abonați și comentarii. Dacă se mai fac de ăsta, cum se numea? Survival Games. O să fac și de Bridges, de toate. Ok. Pa, pa.